Ciorând la TikTok-uri, partea 1. Uitați ce frumos o gătit! Nu vine a crede, uitați ce crasată! Ia uitați-vă, Doamne! Mergeți la mine, da. Wow, uite ce mașină mi-am luat! JJCK, é o brabo da putaria. JJCK, é o brabo da putaria. JJCK, é o brabo da putaria. JJCK, é o brabo da putaria.